Dar loveați cu bâtele. Noi lovim cu bâtele când suntem fericiți. E muzica noastră. Muzica voastră? Hai să-i arătăm. Atunci când mă simt bine și multe aș vorbi, să zic încep, dar amețesc și n-ajung la sfârșit. Sunt și momente bune, ca cel cu tine acum. Întreabă-ne și o să vezi că știm ce-i de făcut. Când nu mai poți vorbi, fă ca noi, tărăboi! Bate ritmul și fă ca noi, tărăboi! Ce faci când simți că înnebunești? Tărăboi! Când o faci chiar simți că trăiești? Tărăboi! Tărăboi! Când râdem, facem zgomot și chiar când suntem triști, te faci ca noi, un tărăboi, simți iarăși că existi. Devine supărarea